Vă salut! Deoarece știți cum este când mergeți la răpitor, agățați după pietre, în timp ce pescuiți voblere și cam greu, de multe ori nu putem să le recuperăm. Și să găsesc să cumperi un dezgățător de voblere nu prea sunt, așa că m-am gândit să-mi fac unul pentru mine, din niște chestii banale, care sunt convins că o să meargă de minune. Și m-am gândit să vă arăt și dumneavoastră cum. Ce voi folosi? Aici am două momitoare de 30 de grame fiecare, care sunt vechi, mai uzate și nu le folosesc. Aici este invenția românului. Un capac de la Glows, de la bere Glows, care vine prins pe sticlă. Și am nevoie de partea asta, care vine aici. Un patent ascuțit, unul normal. Să începem. Prima dată o să trebuiască să scot tubul ăsta. Să scot tubul ăsta de plastic de pe interior. De el nu o să avem nevoie. Apoi să am nevoie de biluța de plumb și bucățică de tub de asta. Să-l scot. Să dă scos asta. Voi băga acest tub în momitor. Biluța vreau să o pun în interior ca să-i fac 40 de grame. Tubul e tăiat, acesta verde e tăiat puțin mai scurt decât momitorul. Să vedeți imediat de ce. Așa. Apoi voi folosi de la o bere, de la bere Glows, sârma asta care închide capacul, asta de aici, care voi prinde pe capete la momitor. De asta am tăiat tubul verde mai scurt puțin, ca să încapă. Aici avem nevoie de un patent, intră fix, presată, e o sârmă oțelită foarte rezistentă, foarte puternică. Care să stea perfect aici. Vedeți? Deci acum are 40 un pic de grame. Foarte greu. Și apoi mai avem nevoie de două veriguți pentru firul principal. Am ales două veriguți de la un wobbler mai vechi, care nu le folosesc, le voi atașa pe aceasta aici. Și avem nevoie de un clește cu inele despicate, dar nu am. Și acum am să mă chinui puțin. Cel mai bine le scot înapoi tija și le bag direct, să nu mă mai chinui. Și le bag direct, rezolvăm treaba mai ușor. Asta e una. Așa. Și punem și pe a doua. Și băgăm înapoi. Băgăm
bine asta înapoi, monitorul. Așa. Asta e fix aici. Și acum avem și veriguțele pe capăt. Și practic este gata. Tot ce rămâne de făcut e de trecut firul principal prin aceste inele. Pe baltă o să băgăm pe nochet prin aceste inele. Și el va rămâne culisant. Trebuiască să blocheze inelele astea sus acolo, să nu mai coboare în jos. Trebuiască să le închid aici sus. Și când va fi linia tensionată, el va coborî în jos și va lovi wobblerul. Mă gândesc cu 40 de grame, cu viteza care vine, o să dea drumul la wobbler. Dar o să vedem pe parcurs, când va fi nevoie, îl voi folosi și vom vedea. Vă mulțumesc pentru vizionare.